de ce sunteți astăzi în stradă? Ce vă mulțumesc? Păi am ieșit să protestăm împotriva restricțiilor pandemiei. Restricții care se dovedește că sunt false și că nu au niciun suport tehnico-științific, ca să mă exprim în sintagma comitetului care le-a luat. Am văzut că nu este niciun medic în acel comitet tehnico-științific care propune restricțiile. Vedem că dacă noi facem diverse speculații, cum că cifrele pandemiei cu morți, cu internați la ATI, suntem acuzați că suntem negaționiști și conspiraționiști, dar dacă fostul ministru al sănătății vine și face acuzațiile astea, cred că putem vorbi de o complicitate la... Nu știu, în orice caz e de competența DNA-ului, pentru că restricțiile astea au vizat toată țara. Și în baza la restricțiile astea, sute de mii de oameni și-au pierdut locurile de muncă, Horeca încă nu funcționează, vine sezonul, fosta secretar de stat, doamna domnișoara Moldovan, spunea că ar fi indicat să intrăm în mare cu masca pe figură, ea spunea și despre fotbaliști că ar fi bine să joace cu masca, adică este noaptea minții. Am văzut că acum a intrat în gura foștilor reziști și domnul CTP. Este... Cu ocazia asta vedem că pandemia pălește în fața politicii și că este direct gestionată de politică.